ce bine că nu ne-am mutat aici și am ales Playa del Carmen. Uitați ce frumusețe de broască testoasă apare. Singurul oraș maiaș construit la marginea Mării Caraibelor. Am trebuie să trec printre ele și nu știu cum să fac. Modernă, făcută pentru turiști. A fost construită pentru a ajuns la Playa Paraíso, sau cel puțin așa scrie pe hartă. Apa este murdară, barca e mică și sunt valuri. Sunt șopurile pe sus, de aceea mă opresc. Hai, mă. Băiatul ăla dinaintare mă cam prostie. A fost cald și nu cu multă apă, că avem voie în sticle de plastic. Atunci când vrei să o arzi buhu, să vin Tulum. Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meserilor lor. Bine ați venit la Dansatori prin lume! Noi mergem în Tulum. Bineînțeles, nu plecăm fără pălăria de mexican ca să descoperim Tulumul astăzi. Așa că să vedem câte ceasul, e 9:30, facem o oră până acolo. Apă, ghiozdan și am pornit la drum. Tulum se află la 62 de kilometri de Playa del Carmen, unde ne aflăm noi, și vom face aproximativ 47 de minute. Este un singur drum care duce spre Tulum, deci nu avem cum să ne pierdem. Mai avem undeva la 20 de minute până la Tulum. Astăzi vrem să vizităm 3 locuri. Primul este zona arheologică din Tulum, care se află în parcul Jaguar. În zona arheologică sunt ruine maiașe, aparent sunt pe marginea unei stânci cu privire la ocean și este locul pe care ni l-a recomandat Google-ul că trebuie neapărat să-l vizităm dacă mergem în Tulum. Al doilea o să fie plaja Paraíso. Este o plajă frumoasă, cu palmieri pe plajă, cu palmieri înclinați. Deci așa îți dă un tropical vibe și pentru că nouă ne place foarte mult să mergem la plajă, cu siguranță vom merge să vizităm și cea mai frumoasă plajă din Tulum. Pe urmă, vrem să mergem să vedem statuia Ven a la Luz, sau Veniți la Lumină. Este o statuie foarte cunoscută în Tulum. Toată lumea care ajunge în Tulum aparent își face poză cu acea statuie. Este o statuie foarte instagramabilă. Așa că vom merge și noi la acea statuie să o vizităm, să facem niște poze, să vă arătăm și vouă. Și am fi vrut astăzi să mergem și la cenote, doar că nu avem destul timp. La ora 5 ne întoarcem înapoi. Așa că poate va fi altă dată. Drumul este destul de liber și destul de bun. Este bine că avem 2 benzi de sens. Odată ajunși, am fost ghitați către un loc de parcare. Ne-am bucurat tare mult pentru că am găsit un loc atât de aproape și nu mai trebuie să căutăm în altă parte. După care urmează să luăm biletele de intrare. Că am ajuns la zona arheologică și da, am luat un pachet, un pachet să vedem foarte multe, nu numai ruinele. Nici nu știm ce am Nici cumpărat. nu știm ce am cumpărat foarte bine, adică ne-au explicat multe chestii, am vedea. Da, am cumpărat, cam atâtea am cumpărat, să vă arătăm. Cam atâtea brățări de intrare avem, mai ceva ca la Antold. Și acum mergem spre intrare. Nu avem voie apă în sticlă de plastic, a trebuit să ne cumpărăm apă la doză. Această mașină electrică ne va transporta dintr-o parte în alta, la ruine, la plajă, la muzeu. Și vom merge să vedem ruinele prima dată. Deci avem un tur întreg, să ne înțelegem. Avem ruine, avem plajă, avem recif, avem muzeu. Ce Cu n-avem? bărcuță trebuie să mergem nu știu unde să notăm. Da. Deci acum suntem la început, suntem la intrare și vom merge. Sper să spre merită ruine. această mașinuță și să fie foarte lung drumul, să nu fi putut merge pe jos. Sí, español. ¿Tienes su segundo boleto? Sí. Zeița maiașilor. Eu sunt. Uite. Eu și piramide.
Ne apropiem de intrarea ruinelor și vedem o iguană foarte frumoasă care se plimbă printre oameni. Am ajuns la intrarea în ruine. Trebuie doar să prezentăm biletele de intrare. M-am așezat la umbră. Să-l aștept pe Adi. Deci trebuie să plătească pentru GoPro 63 de pesos. Pentru orice trebuie să plătești aici. Absolut orice. Nu știu dacă stativul meu este ok, însă n-au zis nimic, dar pentru GoPro trebuie să plătești. Drumul până la ruine este unul printr-o pădure tropicală cu o vegetație foarte frumoasă. Copaci de înălțime medie, destul de deși, diferite tipuri de palmieri, liane și plante tropicale. Am văzut și agave. Seamănă cu aloe, dar are niște spini mai mici. Dacă nu știați, agave este planta din care se face tequila. Am făcut aproximativ 10 minute, asta pentru că ne opream și admiram ceea ce ne înconjoară. Ajuns în singurul oraș maiaș construit la marginea Mării Caraibelor. Era oraș-port. Astea sunt ruinele. Și avem aici și un prieten, să vi-l arătăm. Parcă ne-a așteptat. A zis să vină să ne ureze bun venit. Civilizația maiașă a fost una dintre cele mai avansate din lume, iar aici, în Tulum, vorbim despre un oraș activ în perioada 1200-1500 după Hristos. Era o poartă de legătură între mare și interiorul peninsulei Yucatan. Clădirile pe care le vedeți aici nu sunt doar ruine, fiecare avea un rol clar. Unele erau temple religioase, altele erau locuințe pentru elite sau spații administrative. Cea mai importantă clădire este El Castillo, acest templu mare pe care îl vedeți în față. Se crede că era folosit ca punct de observație și chiar ca un fel de far pentru navigatori. Maiașii foloseau poziția lui pentru a ghida bărcile printre recifurile periculoase din larg. Maiașii nu aveau faruri clasice cu lumină, dar erau extrem de inteligenți. În zidul templului existau două mici ferestre. Când te afli pe mare, dacă vezi lumina aliniată prin aceste deschideri, înseamnă că ești pe direcția corectă. Această direcție te ghida printr-un canal sigur printre recifele de corali. Practic, dacă erai puțin în stânga sau în dreapta, riscai să lovești reciful. Dacă vedeai alinierea perfectă, erai în siguranță. Tulum este construit pe un cliff, la aproximativ 10-12 metri deasupra mării, iar priveliștea de aici este pur și simplu spectaculoasă. Nu e doar pentru frumusețe. Maiașii au ales acest loc strategic, pentru apărare, pentru că era greu de atacat dinspre mare, pentru vizibilitate, puteau observa navele care se apropiau și pentru comerț, fiind direct conectat la rutele maritime. Și am ieșit din orașul ruinelor și mergem spre plaje și spre far. Undeva la 5 minute de mers pe aici. În jurul ruinelor vezi jungla tropicală, plante exotice și foarte multe iguane, care par că păzesc locul. Ne-am plimbat preț de câteva minute pe marginea stâncii, înconjurați de acești palmieri minunați, cu speranța că o să ajungem undeva unde putem să coborâm pe plajă. Tulum nu este doar o destinație turistică, este o fereastră către o civilizație care era incredibil de avansată pentru vremea ei. Ne amintește drumul acesta de când căutam canguri în Australia. Am ajuns la far. Am ajuns la far. Nu mi se pare că maiașii ăștia erau tare mici de înălțime.
ajuns la far. Clădirea aceasta pe care o vedeți aici nu este originală maiașă. Este o construcție modernă făcută pentru turiști. A fost construită pentru observație și organizarea zonei, dar este inspirată din arhitectura de aici. Am ajuns la Playa Paraíso, sau cel puțin așa scrie pe hartă, pentru că în realitate azi e mai mult Playa cu Sargassum, adică alge, multe alge. În mod normal, locul acesta ar arăta ca un vis. Apă turcoaz, nisip alb, palmieri, exact genul de plajă de Instagram. Dar azi oceanul a decis să aducă și niște extra decor, și nu puțin. Pe mal sunt grămezi de alge, iar apa, să zicem că nu mai e chiar atât de clară cum te aștepți. Dar știi cum e, asta e natura. Uneori îți dă paradis, alteori îți dă salată de mare. Acum va trebui să facem snorkeling. Așa că Playa Paraíso rămâne paradis, doar că azi e varianta cu extra topping. Bun, și acum să facem un update. Eu am rămas să stau la soare și Adi s-a dus să înoate cu broaștele testoase, cu steluțele de mare, cu pești, cu eu știu cu ce mai vietăți marine. Sunt valuri și vânt și mie nu prea îmi place cu barca mică, așa că eu am ales să stau pe margine aici și să-l aștept. El este undeva în spatele meu, în direcția aceea. Da, și eu o să stau așa cu mințică vreo 50 de minute, că aparent cam atâta durează. Așa că eu o să stau aici cu mințică la soare și am să mă bronzez, că și așa îmi place. Și să noate el cu toți peștii și cu toate broaștele. Și sper să ne aduc amintiri frumoase. Sunt foarte curioasă, ai dus cu GoPro, deci trebuie să facă ceva, nu? Bun, de aici o să tot mergem pe plajă. Suntem la începutul plajei Paraíso. Aparent este împărțită în mai multe plaje. Prima se numește Santa Fe. Este foarte multă algă, deci este foarte mult sargassum, cum îl numesc ei. După cum vedeți în videouri, este extraordinar de multă. Nu fac față să o strângă, deci... Dar dacă nu ar fi, atât ar fi de frumos, extraordinar, pentru că nisipul este alb, fin, apa este turcoaz albastru, doar că acest sargassum ne cam încurcă și ne cam strică peisajul. Așa că de aici o să continuăm să mergem pe plajă, să vedem unde ajungem și pe urmă ar trebui să ne întoarcem și să mergem să vedem statuia Ven a la Luz. Așa că ne auzim mai încolo. Sincer, dacă nu aș fi plătit așa de mulți bani prin biletele de intrare, care includ și această plimbare cu barca, nu m-aș fi dus. Apa este murdară, barca e mică și sunt valuri, deci se va mișca foarte tare. A coborât din bărcuța și acum să vedem unde ne duce domnul, ca să vedem broscuțele. Recifele pe care le vedeți aici ar trebui să fie pline de culoare, dar realitatea este puțin diferită. Mulți dintre acești corali sunt afectați sau chiar morți din cauza temperaturilor ridicate și a algelor. Însă, după ce am notat și nu am văzut nimic timp de 10 minute, uitați ce frumusețe de broască țestoasă apare. Țin să precizez că niciodată nu am văzut o broască țestoasă atât de aproape. Și
Și avem parte și de o surpriză plăcută, deoarece chiar nu mă așteptam să văd pisici de mare în această zonă. După ce am terminat experiența acvatică, am zis să mergem să ne plimbăm pe plajă, poate în altă zonă va fi mai bine și mai puține alge. Playa Paraíso este una dintre cele mai cunoscute plaje din Tulum și se întinde pe aproximativ 1 până la 2 km de coastă. De-a lungul plajei există atât zone libere cât și zone organizate, cu hoteluri boutique și beach club-uri, chiar pe nisip. Aici poți să stai pe șezlong, să bei un cocktail sau să mănânci cu vedere directă la ocean. Totuși, trebuie să știi că foarte multe dintre aceste locuri sunt private, așa că de cele mai multe ori trebuie să consumi ceva sau să plătești pentru acces. Pentru că nu am găsit nicio zonă mai bună, am zis să ne îndreptăm spre ieșirea de pe plajă și să mergem spre următoarea locație și ultima de pe lista noastră. Am spus că mi-e frică de... Nu știu dacă m-am spus de șerpi, șocurile. Am trebuie să trec printre ele și nu știu cum să fac. Așa, pe lângă ele, relaxată. Asta este fața mea de relaxată. Deloc relaxată. Da. Și acum mergem prin această pădure. Mergem să ajungem la mașinuțe. Trebuie să mergem să mâncăm. Prima dată mergem la mașinuțe, să mergem la muzeu. Că bănuiesc că trebuie să ieșim din această zonă arheologică ca să mergem să mâncăm. Să nu mâncăm aici. Și atunci mergem spre muzeu. A zis Adi să facem și o oprire la muzeu și am zis că, ei bine, de ce nu, dacă totul este inclus în prețul acesta. Toată de bandada asta, da. Sunt jopurile peste tot, de aceea mă opresc. Hai mă. Deci în toată de bandada asta am plătit 150 de euro pentru amândoi. Da. Și acum așteptăm autobuzul sau, mă rog, mașinuța ca să nu o luăm pe jos. Aparent aici este oprire, parada de caros electric. Așa arată drumul mașinuțelor electrice. Poți să mergi pe aici pe unde merge Alexandra, asta e pietonala. Sau dacă vii tu cu scuterul, poți să mergi pe aici. Deci, într-adevăr, este foarte organizată treaba și foarte frumos. Doar că noi am așteptat 5 minute și am zis că o luăm pe jos, că nu e chiar așa de departe. Băiatul ăla dinaintare mă cam prostit. O știut să dea cu papagalul să-mi explice că e departe și că îți trebuie mașina electrică și că e rând și trebuie să stai la rând. Și nu, într-adevăr, pe unde am mai fost noi și din astea turistice, trebuia să stai. Hai, că o luăm și noi. A venit mașina, o stație ne-am dus pe jos. Și am ajuns la mașină, ne-am terminat aventura la ruine. A fost cald și nu cu multă apă, că avem voie în sticle de plastic și am avut două doze de apă. Vă dați seama că suntem în fosc. Ne-am oprit la magazin, ne-am cumpărat apă. Da, la muzeu nu am ajuns pentru că este închis astăzi. Am aflat, ni s-a vândut biletul cu muzeul, am aflat de la șoferița de mașinuță electrică, acea care te plimbă prin parcul Jaguar. Am aflat că este închis astăzi și că nu ajungem. Așa că ne-am întors înapoi la mașină și ne continuăm aventura mai departe. Suntem prăjiți și obosiți puțin, dar trebuie să ne mișcăm. Până ajungem la următoarea destinație, am să vă povestesc cât am plătit noi pe această experiență.
În primul rând, trebuie să spun că băiatul de la intrare a fost un vânzător foarte bun, însă cam șmecher. Din ce ne povestea el, părea totul foarte aglomerat și foarte departe, de aceea aveam nevoie de brățările cu prioritate. Însă nu a fost deloc așa. Noi am plătit 3000 de pesos, adică 150 de euro. Sincer, este și greșeala mea, pentru că nu m-am informat îndeajuns de mult să știu ce se întâmplă aici. Plaja, dacă faci excepție de alge, este într-adevăr extraordinară. Deci când vrei să o arzi buhu, să vin Tulum. Da. Un domn căruia am parcat 100 de pesos parcarea, ne-a deschis o portiță și a spus că te lasă să mergem la plajă. Pe la plajă, la acea sculptură de care vorbeam, unde vom merge astăzi, așa că am ajuns la plajă. Așa, buhu și frumos. Uite, ai un scaun aici, te poți așeza. Vii și te așezi. Uite cât de frumos se vede. Îți place? Este la umbră? Bravo! Hai! Mi se pare că este aceeași poveste. Hai că nu l-am mai ridicat de acolo. Este aceeași poveste ca la Playa Paraíso. Alga. Acolo este curățat. Arată mai bine. Uite, acolo arată mult mai bine. Simt că am intrat ilegal. Ei bine, am ajuns și pe partea, în zona hotelieră din Tulum. Aceeași poveste de algă și ne îndreptăm spre sculptură. Să vedem cum reacționează Alexandra când vede hainele astea. Hainițe! Trebuie să vezi ce am zis la cameră. Încă o căutăm pe doamna cu statuia. Asta e. Aici. Da. Știați că această statuie din Tulum nu este doar pentru poze? Se numește Venalalus, adică vino spre lumină, și simbolizează conexiunea dintre oameni și natură. Practic, intri prin inima ei și ieși în mijlocul junglei. Are aproximativ 10 metri înălțime, este făcută din lemn, oțel, frânghii și plante reale. A fost construită inițial pentru un festival în 2018 și a devenit cea mai instagramabilă locație din Tulum. Și s-a terminat aventura noastră în Tulum, am ajuns la mașină, am vizitat cele 3 puncte despre care vorbeam azi dimineață. Unele ne-au încântat, altele nu ne-au încântat așa de tare și unele au lăsat și de dorit. Însă, pe scurt și la subiect, am reușit în vreo 6 ore, 5 ore, să vedem ceea ce ne-am propus. Este frumos Tulumul, nu este stilul nostru. Și vrei să spui ceva, Adi? Dezamăgitor.
Ei bine, pentru unii poate fi dezamăgitor, pentru alții poate fi ok. Așa că acum ne pornim înapoi la drum în Playa del Carmen. Abonați-vă la canal dacă vreți să vedeți mai multe aventuri frumoase. Să sperăm că nu așa de dezamăgitoare ca Tulum. Deci Adi insistă că este dezamăgit de Tulum. Ei bine, pe data viitoare. Ce bine că nu ne-am mutat aici și am ales Playa del Carmen. Ei bine, acum chiar vă spunem, pe data viitoare!